Trebuie să găsim soluții la criza forței de muncă, e clar. Suntem direct loviți, foarte tare, se cunoaște, calitatea ne-a scăzut în anumite orașe, nu suntem deloc bine văzuți, știm lucrurile astea, vrem să le punem la punct. Cum o faci? Și ne uitam, am discutat în principal cu oamenii noștri din companie și am spus, ce vreți voi de la compania la care lucrați? Ce vreți voi de la noi, până la urmă, toată proprietarii? Și oamenii ne-au spus foarte clar, să știi că pe locul 3 a fost salariul, pe care l-am mărit în două rânduri în acest an. Vor un serviciu, un loc de muncă friendly, în care să se simtă bine, în care să fie apreciați. Și în al doilea rând, vreun program de lucru cât mai flexibil. Niciodată să nu mai treacă de ora 17, să nu mai lucreze în weekenduri și așa mai departe. Altfel, pleacă afară. Deci au o soluție imediată. Imediată. De a pleca afară. Eu cred că sunt trei actori principali în tot sistemul ăsta. Angajații, clienții și proprietarul business-ului. Dacă unul dintre acești oameni e nefericit, lucrurile nu funcționează. Și atunci trebuie să creeze o balanță foarte clară între toți acești. Dacă mărești salariile mult oamenilor, o faci până la urmă tot în detrimentul investițiilor, care sunt neapărat necesare. Nu mai reușește șteza cu cele 27 de milioane, care dacă nu aveam această investiție, nu crăpam, clar. Acest an dădeam kicks. Da? La fel și clientului, dacă te duci, pe ce preț vrei livrare sâmbătă? Și am mai constatat ceva, că a fost la liber, oameni buni, această livrare sâmbătă. O putea trece oricine, da? Și chiar o făceau. Și ne trezeam că 70% din acea informație pe care o primeam de la client, livrare sâmbătă, nu se întâmpla, pentru că nu erau oameni acasă. Dar nu te durea mâna să o scrii. Încă o dată, principiul meu ca persoană e, ce e gratis e foarte nociv. Este foarte nociv. Încă o dată, nu sunt ironic, nu vreau să spun absolut nimic. A fost la liber ani de zile, suntem de 20 de ani pe piață. Totdeauna a fost free. Nu se poate în ultima perioadă să ne trezim că 70% din acea informație e falsă și noi mergeam curier, plecat, plătit dublu, sâmbătă, ajuns acolo și... E foarte adevărat că au existat și cazuri când omul era acasă și curierul n-a ajuns. Deci să nu ne facem iluzii că noi suntem albi și curați. Nu, avem, știm... A fi curier nu e foarte simplu. A fi curier e foarte simplu doar după ce au trecut 6-7 luni. Când ai intrat, ți-ai văzut zona, îți cunoști clienții și atunci lucrurile chiar sunt frumoase. Am curieri care muncesc la noi de 15-20 de ani și care mi-au spus că nu se văd făcând altceva decât lucrul ăsta. Dar pentru că îți cunoști zona, își cunosc clienții, le știu obișnuințele și atunci s-a creat o legătură foarte strânsă. A aduce oameni noi, chiar dacă le spun, trebuie să treci cu ei peste un hop de, hai să spunem, 3-6 luni. Dacă el a trecut peste 3-6 luni, clar va rămâne acolo și chiar îi va place ceea ce face. Trebuie să ne schimbăm un pic dialogul și retorica față de forța de muncă, așa cum e ea, asta este piața românească, asta ne oferă școala românească, n-avem ce să facem, și trebuie să ne schimbăm un pic retorica față de ei. Nu mai poți să mai spui, tu ești Ion, eu sunt patronul, ai 2000 de lei și muncești la mine și mai primești două bonuri de masă peste 3 luni când vii la muncă și așa mai departe, nu. Trebuie să găsim un alt fel de dialog. Ca să mai poți să mai faci ceva împotriva plecării lor în afara țării. Altfel, cred că vă fi condamnat. Pe anul 2018, numărul expedițiilor au crescut. Poate n-au rămas la nivelul de 50-30%, depinde cât au crescut anul trecut sau depinde cât crește în fiecare an, dar oricum la un nivel superior clar, și vorbim aici de 2 digiți creștere, pentru toată perioada anului următor. Noi ne-am descurcat foarte bine și aici vorbesc de Black Friday, pentru că discutăm de foarte mult timp, au trecut niște ani peste noi cu experiențe negative în primii ani, după care ne-am încercat să ne punem la punct, iar discuțiile, precum știți ce am mai declarat-o de foarte mult, au loc de la începutul verii.
și vedem clar, știm clar în prima zi câte camioane vor intra în magazinele importante, câtă marfă luăm, câte produse negre, câte produse albe și așa mai departe. Spectaculos anul acesta, s-au vândut foarte multe televizoare și nu vorbim aici de televizoare cu diagonală mică, ci televizoare mari și foarte mari. N-am văzut niciodată în hală la noi atât de multe televizoare. Uite, la sfârșitul lunii octombrie, expedițiile noastre erau la nivelul 180.000, 190.000, 200.000 în zile mai puternice. Vorbesc aici de 180-190 de mii de expediții pe zi. În momentul Black Friday și cu start în Black Friday și plecat către sfârșitul anului, cifrele n-au mai coborât sub 270.000, 260.000, 250.000. Iată, asta e creșterea. Se datorează în primul rând e-commerce-ului. A fost un succes, putem spune, Black Friday și, într-adevăr, au fost foarte mulți clienți care au comandat joi partea de haine și produse de acest gen și vineri dimineața electrocasnicele care nu se așteptau să ajungă atât de repede. Asta înseamnă o mai bună organizare față de anii trecuți. Un orar foarte bine discutat cu mari jucători. Singurele lucruri pe care nu le putem controla de foarte multe ori sunt magazinele mici, care și ele își măresc volumul de livrări și atunci se mai creează anumite discordanțe. Dar, una peste alta, ne-am descurcat foarte bine. Ne-am gândit de fiecare dată, cu cât mai multe reclamații din partea clienților, cu atât o mai mare imagine proastă pentru curierate în tot acest lanț și s-ar putea ca la un moment dat piața să găsească alte soluții. Și atunci ce faci? Păi te hai la muncă și vii cu soluții. Și vii cu o mulțime de lucruri care să ajute cursivitatea vânzării. Vii cu o plată cu cardul. Am făcut un serviciu extraordinar de bun, cont colector. Sunt oameni care își primesc banii în T+1. Eu, fan curier, nu îmi primesc banii în T+1 niciodată de la clienții mei. Clienții mei din e-commerce își primesc banii la T+1, contra 5 lei. Nu știu dacă e o sumă. Poate fi o sumă. Totuși, gândește-te că sunt doar 5 lei. L-am făcut atât de bine și a funcționat atât de bine și prin conturile noastre, doar în anul 2017 au trecut peste 1 miliard de euro. Vorbim de 1 miliard de euro, care nu sunt bani, sunt banii clienților care au trecut. Adică mai precis vreo 4,5 miliarde de lei. Da? Și acum încercăm, pentru că managementul ăsta al cash-ului este îngrozitor de scump oriunde în lume, încercăm să-l ducem către card. Da? Către plata cu cardul. Am început un proiect, investim foarte mulți bani în el, pierdem bani în el, nu e nicio problemă, îl putem susține pe mai departe, dar totuși vrem o reacție și din partea clienților. Mai venim și cu alte soluții, de tot felul. Am fost premiați pentru o mulțime de lucruri. Putem să nu mai interacționăm direct cu customerul companiei mele, ci putem să intrăm pe o aplicație în care putem să ne facem self-AVB, altele. Ticketing, o altă soluție, pe care noi vrem să le popularizăm printre toate magazinele online, ca ele să adere la lucrurile astea și să ne putem face viața mai ușoară. Vrem să tehnologizăm hub-urile pe care, uite, construim acum la Cluj. Vrem să facem legătura est, vest, vest-est prin trei linii, trei paralele, da? Bucureștiul s-a aglomerat, am deschis Brașovul și ați văzut că l-am deschis un nou hub. Expedițiile din est spre vest să ajungă mai repede și invers, vest-est. Am cumpărat un teren în Cluj și iarăși mai facem un hub care și aceste hub-uri le mai vrem și tehnologizate. Vom veni și acolo cu tehnologie, cu benzi de sortare, nu atât de sofisticate precum cel din hub-ul principal, dar care ne vor da posibilitatea să mai câștigăm câteva ore în plus pentru livrare. Ăsta e inamicul public pentru noi, timpul în primul rând.